toată lumea, eu sunt Super Alex Mega Gamer și azi sunt alături de Weebus. Salutare. Ok, hai să începem. Eu sunt cel care pune capcane, el face parcurul. Stai Da, puțin. ca să știți, eu o să jucăm o mapă de Death Run. Vulcanul, un fel de CS. Acolo stai tu, nu? Da. Ok. Oh, primul nivel de parcur. Asta nu așa. Păi deja ai pus. Hai să... Bă! Să-mi bag aici. Bă, n-am ce face. Dă-o dracu de treabă. Aoleu. Păi mă, n-am. Bă, fără armură. Fără jucăm. armură, mă. Da, mă, hai. Trecem la următorul nivel, hai. Tot ăla. Bine, hai să te văd. Capcana am folosit aici, deci n-am ce să fac. Capcana ți-ai făcut-o singur. Eu stau și mă uit. Dacă avea marcă, aveai capcana, nu are. Bă! Ce dracu, bă, să-mi bag piciorul. Vezi, eu știu să fac parcurul ăla greu. Deci ți-l fac eu? Nu e greu, n-am făcut parcur de mult. Eu am făcut. Tu ai făcut, tu ai mai greu de nu știu cât. E cum ușor ating de mai Bă, greu. bă, dar ce în față și că e gheață, bă, acolo. Pune și tu shift când sar pe un bloc. Ei, păcat. L-ai sărit fix la mine. Zi-mă. Am revenit, am pus o pauză puțin că nu treceam. Weavers. Ok, aici ai pus deja capcana? Nu știu, cred. Da, ai pus-o. Și nu ar trebui să știi tu dacă pun capcană. Aoleu. Aici ai pus-o deja. Ban. Du-te încolo, mă. Ți-am făcut, ți-am făcut. Oh, ți-am bă, făcut. și trebuie să iau tot de la început. Bă, dacă vrei să dau blocuri să treci de alea. Vrei? Da, că am trecut. Vină pe la mine. Dar stai mă puțin că mai... Să-ți fac un gaur aici. Bă, nu, mă! Hm? Vină pe la mine. Vină pe la mine. Dar trebuie să sari. Unde ești, mă? Trebuie să te duci în dreapta și în față. Și mă găsești. Ți-am și o gaură pe aici să ieși. Gaură de șorcel. Hai, dă. Nu intră acolo. Și fă parcurs. Hai, da. Hai, da. Cum ai reparat aici? Hm? Cum ai reparat aici? E, s-a pus singur. Hai. Wow, e de să fac. N-am idee. Să mă duc pe la moarte. Hai, du-te încolo, bine că ești tu. Da. Dar nu punem acum, mă. De ce te uiți tu? Bă, stai puțin. Ce? Deci stai da mă dificultate. Ok, am câștigat. Mamă, să ce capcană și care era. Ce-am găsit? Ce găsim? Ceva, stai. Sem. Ai, capcană! Fraiere. Du-te naibii că mi-au rămas itemele măcar. Bă! Ok. Vine moartea după tine. Băi, gata, atât a fost, nu? Da, cam atât a fost. Vine moartea după tine. Nu mai da, mă. Eu nu dau. Dă scheletul ăla nenorocit. Ce ușor era parcurul, ești nebun? Făceam din prima. Bine, păi așa s-a fost și cu acest episod. Nu chiar a fost. Înainte să te omor eu. Hai, am murit deja, hai, lasă. Păi da, cam acesta a fost cu acest episod. Like, subscribe, toate cele. Pentru amândoi, normal. Da. Hai să-i dau și un șut la paianjenul ăsta. Janju. Baftă lume.